Este un proiect finanțat prin granturile Spațiului Economic European. Sunt două componente mari ale proiectului, partea educativă și partea de realizare efectivă a construcției respective. Structura clădirii va fi din lemn lamelar, vom încerca să folosim tot felul de izolații naturale. Spuneam că va fi o clădire zero energie în final. Ne concentrăm pe generarea energiei din surse regenerabile, adică solar și eolian. Vom invita pe șantier studenți și alte persoane interesate care sunt în faza, să zicem, de proiectare a propriei locuințe sau propriei construcții, să participe la aceste ateliere și să vadă concret cum se pun în operă aceste soluții. Și le vom și filma și vom posta aceste înregistrări pe YouTube, astfel încât cât mai mulți oameni să beneficieze de ceea ce se întâmplă acolo. Ce ne mai dorim să mai facem? Să consiliem și să sprijinim familii cu venituri reduse. În Mogoșoaia nu sunt numai oameni care au posibilități materiale, ci și oameni aflați la extrema societății, oameni care își duc foarte greu traiul de pe o zi pe alta și care își consumă mare parte din venituri pe energie. Nu se pune problema să ne întoarcem în peșteră, nu? Nu se pune problema să nu mai folosim tehnologia, să nu mai folosim tot ceea ce știința ne poate oferi, ci se pune problema să le folosim, dar nu împotriva naturii, ci împreună cu ea. Și în acest caz avem pe de o parte necesitatea de a ne adapta la schimbările care există și cu care vom trăi încă mult de acum încolo, iar pe de altă parte să încercăm să ne dezvoltăm și să avem o calitate a vieții bună, decuplându-ne de acest factor care și-a pus amprenta în sistem, folosirea combustibililor fosili. Aici e problema. Dacă ne uităm la tendința consumului industrial din ultimii ani, acesta este descrescătoare. Chiar dacă se fac produse cu multă energie înglobată, pe când consumul din clădiri a fost în tendință crescătoare. Și atunci, cum putem să facem? Punem niște echipamente care înglobează poate mai multă energie specifică în clădiri care consumă mult mai puțin. Și dacă facem și tragem linie la cele două consumuri pentru echipamente și pentru clădire, vedem că până la urmă suntem pe minus. Și am câștigat. Vom folosi automatizări pentru a crește eficiența întregului sistem, sistemul de producere și a energiei primare, dar și a celei termice. Va fi un sistem destul de complex, care necesită multe automatizări pentru a funcționa optim. Ne gândim, în plan, este o pompă de căldură ca sursă de energie pentru încălzire și răcire. Spuneam că va fi o clădire instrument didactic, să demonstrăm diferite soluții ecologice, astfel încât elevii și studenții care vor participa la activitățile de instruire să vadă practic materializate aceste tehnici și tehnologii. Am preluat partea de arhitectură a acestei clădiri, deși recunosc conceptul de arhitectură le aparține Felicia și lui Marius și asta mă bucură, chiar dacă sunt arhitect, nu trebuie să-mi arog neapărat conceptul, urmând să-i ghidăm și să-i ajutăm cu detaliile tehnice care sunt absolut interesante. Cred că reciclarea materialelor și folosirea materialelor la îndemână, naturale și ce se găsește este de încurajat. O zi verde la Mogoșoaia este dedicată școlilor care fac activități extracurriculare și care sunt interesate să le dea elevilor această oportunitate să iasă din cadrul lor formal, să vină într-o astfel de locație și să vadă practic cum funcționează și cum arată o casă cu impact redus asupra mediului.